pace. Cât de frumos! Asta înseamnă Via Transilvanica. Să vii în astfel de locuri și să stai tu cu tine și cu natura. Face bine și aici, și aici. La pas, în tihnă, în mijlocul naturii, cel mai bun dar pe care ți-l poți oferi. Pășesc pe Terra Banatica, în țara dintre râuri repezi pe care mor vechi de sute de ani încă macină mălai, în Banatul montan cu ale lui peisaje de vis, cu munți și dealuri nesfârșite, cu poieni pline de flori și pajiști îngrijite de gospodari, cu peșteri adânci, misterioase, cu tradiții și gazde primitoare, vesele și bucate alese. E un ținut de poveste și face parte din Via Transilvanica, drumul care unește locuri și oameni. Terra Banatica așterne în fața drumețului o bucată de Românie minunată, care îți umple sufletul și mintea de bine și de frumos. Cărarea străbate parcuri naționale cu păduri seculare, trece pe lângă coloși industriali vechi și ei de secole și face drumețului cunoștință cu cele 15 etnii care viețuiesc aici în pace. Se întinde pe 232 de kilometri și poate fi parcursă în 11 zile. Mă pun pe cale. Cât de frumos este! Oriunde te-ai uita, este absolut minunat. Terra Banatica pornește din porțile de fier ale Transilvaniei, valea care ține granița dintre Hunedoara și Cara-Severin. Pe kilometri buni, cărarea merge pe urmele unei foste căi ferate, adus acum la viață și călcate de drumeți. Părinte de drum aici, adică omul care se ocupă de îngrijirea traseului, este Alin Ușeriu, cel de la care începe întreaga poveste Via Transilvanica. Împreună cu fratele său, Tibi Ușeriu, și o armată de peste 10.000 de voluntari în 4 ani, între 2018 și 2022, au așezat 1400 de borne grele din an de zi, din kilometru în kilometru. Au marcat și amenajat traseul și au unit peste 400 de comunități traversate acum de Via Transilvanica, din curtea mănăstirii Putna din Bucovina până la Dunăre, la podul lui Apolodor, în Drobeta, Turnul Severin. Și oameni din întreaga lume s-au pus pe cale și descoperă o Românie cum doar la pas ai ocazia să o faci. La noi vin 90% dintre oameni care nu s-ar fi dus niciodată până la capătul parcului. Dărmite să meargă pe munte să facă acest tip de mișcare și atunci noi practic am descoperit ceva. Am descoperit că și noi putem să fim pelerini și să ne ducem încet pe această cărare până la capătul ființei noastre și asta e un lucru grozav. Iar din această vară, Via Transilvanica are încă un traseu între Brașov și Viscri, mai bine de 170 de kilometri. Pe Terra Banatica, la început de cale, i-am întâlnit pe acești copii. Sunt părinți de drum, îngrijesc și apără 10 kilometri din cărare. Angela Guilean îi adună și conduce. Suntem mândri că trece prin localitatea noastră și o parcurgem foarte des. Facem săptămânal activități, ieșiri, ture de biciclete, drumeții, să-și cunoască zona și frumusețile zonei pe biciclete. Iuhu! Aici e țara Gugulanilor, numele vine de la vârful Gugu, cu oameni mândri, cu tradiții, case și ziduri care păstrează ceva din vremurile de altădată. Ziua bună! Cărarea traversează Marga, o comună înconjurată de păduri de mesteacăn și livezi de meri. Aici a fost castrul roman și un templu al zeiței Nemesis. Pe aici trecea drumul spre Roma. Domnul Mărgău, din Marga, explică. Imperiul Roman avea vama aici și cântărea, pe vremea aceea, cântărea inclusiv sarea, care o trimitea în Imperiu. Și aici a fost graniță de... A fost graniță de când e lumea. La ieșirea din sat, l-am întâlnit pe Doru, drumeț de anduranță. Cât faceți pe zi? În jur de 50 de kilometri. Îi dați ceva? Da, 10 ore, 11, cam acolo. Se pune pe cale atunci când programul îi permite. A pornit în primăvară din Putna. Parcă e făcută pentru mine Via Transilvanica. Și așa s-a gândit Alin și cu Tibi Ușeriu să facă. Cum așa? Îmi place foarte mult. Din Marga, Via Transilvanica merge printre dealuri, pe sub păduri de stejar și mesteacăn, urcă și coboară fără să-și ceară prea mult efort. Te lasă să te bucuri de verde și viață.
În Oțelul Roșu, Via Transilvanica trece fix pe lângă fostele uzine care au funcționat aici încă din secolul al XVIII-lea. E o schimbare bruscă de peisaj, verdele dispare și lasă loc furnalelor și cărămizilor, o fereastră prin care poți arunca o privire spre istoria metalurgiei din acest colț de țară. Tușii se antrenează zilnic pe aici și are grijă de cale. Drumeții au început să apară și oamenii locului se pregătesc. Cu timpul o să se miște lucrurile și o să devină ceva mai atractivă. Și noi încercăm aici să facem 2-3 corturi de glamping, să le aranjăm și să asigurăm probabil în viitor așa un loc să stea lumea. Las Oțelul Roșu cu ale lui turnuri și încep să urc dealul, înconjurat din nou de verde. În zare apare un alt oraș. Caransebeș și Borna din centrul orașului în formă de cârlig de rufe. Iar acolo este Poarta Prieteniei între catedrala ortodoxă și biserica greco-catolică. E un loc în care oamenii se înțeleg bine, sunt împreună aici. Poarta Prieteniei. Roxana e ghid și iese în calea drumeților. A crescut numărul de vizitatori ai centrului, odată cu Via Transilvanica. Ajung la noi, ne transmit poveștile lor și odată cu poveștile energia lor. Și ni se pare că odată cu ei facem și noi Via Transilvanica. Caransebeș ascunde multe comori, așa că odată ajuns aici merită să le cercetezi. Una dintre ele, primăria. E o miniatură a primăriei de la Viena, de fapt are anumite asemănări. E vorba de influențele gotice. Vedem cei doi soldați îmbrăcați în zale, despre care se spune că ar coborî ori de câte ori deciziile Consiliului Local nu sunt respectate. Primăria deține o colecție de imagini cu istoria acestui loc. Întreaga comunitate a participat cumva la construcția edificiului și chiar un moment de sărbătoare. Da. Ce tare! Orca fanfara pe primărie. Și e construită într-un singur an, între ce ani? Iunie 1902, iunie 1903. Din această sală, în 1918, a pornit spre Alba Iulia o delegație condusă de viitorul patriarh Miron Cristea pentru a înfăptui unirea. Vă salut! Pare bine. Claudiu este muzeograful Episcopiei Ortodoxe. Carte veche, avem Noul Testament de la Bălgrad de 1648, avem Psaltirea de la Bălgrad de la 1651. Un popas trebuie făcut și în acest muzeu pentru a înțelege istoria locului în care 15 etnii viețuiesc în pace. Poftiți, vă rog! Bine ați venit! Un alt obiectiv demn de văzut este sinagoga, construită acum 130 de ani. Florin Damian este liderul comunității evreiești. Carmen Neumann este ghid. Este sinagogă neologă. Ce înseamnă asta? Neologă, ce înseamnă neologă? Evreii care au luat calea schimbării și dorind să se integreze în comunitățile locale, au renunțat la iudaismul clasic. Adică serviciul religios a fost mult simplificat, vestimentația schimbată și au introdus muzica. Deci noi avem în sinagogă o orgă. Încă funcțională și pe aer care funcționează la picior, la pedal. Și nu ies de aici fără un proverb. Nu lăsa copilul să învețe numai ce știi tu, el este născut pentru alte timpuri. Vedem acum, urmărim o coreografie de pe Valea Sebeșului. În curtea muzeului de etnografie i-am găsit pe Juni Gugulani la antrenament. Ne aflăm într-o clădire foarte veche, e de la 1753, de pe vremea împărătesei Maria Tereza. A adăpostit pe vremuri regimentul de graniță numărul 13. Cine vrea să afle mai multe despre istoria gugulanilor, să intre aici. Ciupagul este un element de acoperământ al capului și se punea peste conciul femeilor măritate. După ce admir o parte din sculpturile amplasate prin oraș, mă pun pe cale. După Caransebeș, drumul trece prin pădure, prin Poiana și după aceea pieptiși pe acest drum de piatră spre Lindenfeld. E un sat ceva mai sus. Cale bună! A scris cineva aici. Acesta e salutul drumeților de pe Via Transilvanica. Cale bună!
Locul e de o frumusețe aparte. Oriunde te-ai uita se vede până hăt departe în zări, munți și păduri. Apar și urmele unor case, dovadă că aici cândva a fost un sat plin de viață. Aici a fost o casă. Lindenfeld este un sat pustiu. Aici au trăit pemii germani aduși la începutul secolului al XIX-lea din Boemia pentru a lucra în pădure și pentru a furniza mangal uzinelor din Reșița. În anii 60, pemii s-au mutat ori la oraș, ori direct în Germania, iar acum satul este pustiu. Singura clădire rămasă în picioare este biserica. Acum un secol aici erau 34 de case. La ieșirea din sat, o turmă de oi. Și fac oile siesta. Și mulți câini. Gata. Gata, băiatul, gata. Pe Via Transilvanica drumețul are uneori parte de astfel de întâlniri. Trebuie să-și păstreze calmul și să le vorbească animalelor tot timpul până trec de pericol sau apar stăpânii. Rău când ești bătrân, nu mai poți. Bătrâna Maria locuiește pe timpul verii, împreună cu soțul, în casa unui neamț. Sunt singurii locuitori ai satului. Văd oameni pe aici doar când drumeții trec pe la poartă. Străini, români, nu. Străini. Românii au de lucru. Acum e vremea bună. E tare frumos aici la dumneavoastră. Când stai tot aici, e frumos, rău. După Lindenfeld, drumul pătrunde în păduri dese misterioase, urcă și coboară munți într-o pustietate desăvârșită și ajunge în Gărâna, un alt sat înființat de pemi deasupra munților, celebru pentru festivalul de jazz de aici. Bună ziua! S-au deschis toate ușile. Alina și Gabriel au dat Timișoara pentru viața în Gărâna. Ce e aici? Pâinea și plăcinta și... Iar am nimerit bine. Da. Au avut un restaurant cu renume în Timișoara, l-au lăsat pentru acest loc. Gărâna te prinde în mrejă din prima, adică nu ai cum să reziști. Egal ce ai tu în cap sau... Nu. Te prinde, ne-a prins și pe noi și aici am rămas. O vreme au avut și aici un restaurant, dar l-au închis, iar acum gătesc doar pentru drumeți și oaspeți. Să știi că la orice mâncare, și înainte și acum, eu fac cruce. Gabriel este arhitect și are un radio unde pune muzică. Acum merge Radio Kibuț. Ce se aude acum e Radio Kibuț? Da, e așa un melanj foarte mișto cu trip-hop mult, dar și chestii interesante. Franțuzisme, italiene, jazzuri faine, Thelonious Monk. Iar aceasta este borna lor din centrul satului. Gărâna a păstrat arhitectura nemțească, simplă și mult bun gust. Peste deal este Brebul Nou, înființat tot de pemi, și aici aceeași arhitectura caselor înșirate pe vârful dealului care te duce cu mintea la cantoanele elvețiene. Eu sunt Alex. Adela, îmi pare bine. El e Amun. Amun. Cel mai blând câine. Și cel mai mare. Oamenii. Adela locuiește la marginea satului, e arhitect. Din 2009 m-am mutat din Timișoara aici. Din 2000 cât? 9. 9. Nu mai vreau la oraș. Iată-l. El e Zalmo. Pe această porțiune de cărare e om de bază. Numărul ei de telefon e în ghidul drumețului și nu de puține ori e contactată pentru a-i recupera cu mașina pe cei care nu mai reușesc să ajungă în sat. Pălincă cu muguri și conuri de brad și de pin. Sănătate. Noroc. Bine ai venit. Ce tare, n-am băut niciodată, știu. Medicament. Adela a ajutat la stabilirea traseului pe acești munți. Am pornit împreună pe cale și am ajuns deasupra satului. Frumos? Nu știu dacă ăsta e cuvântul. E minunat. Țar cu Godeanu, de partea cealaltă, Herculane. După ei. După ei, da. Drumețul care mai are energie se poate abate de pe cale pentru a vedea și vârful Cuca. Are de trecut preț de câteva zeci de minute o pădure și de urcat o creastă. Am meritat. Din plin. Cât de frumos. De aici se vede o întreagă înșiruire de munți și văi. Greierii și păsările fac spectacol și miroase intens a cimbrișor. Puneți-vă încălțările de mișcare și veniți în astfel de locuri pentru că sunt adevărate binecuvântări.
Se lasă seara, renunț cu greu la spectacolul de pe Cuca și mă îndrept spre cazare în Gărâna. Bună seara! Bună seara! Poftiți înăuntru! Vă mulțumim! E o casă tipic pe care am renovat-o, mansardat-o. Simona a lucrat în Germania. Poți să aprind lumina? Da, sigur. Oh, ce frumos! A cumpărat o casă construită de nemți și cazează pe drumeți. Somnul aici, departe de zgomotul lumii, e medicament. Bună dimineața! Ce aveți aici? Un expreso dublu. Aduc și restul imediat. Și micul dejun. Și începe o nouă zi. Micul dejun e pregătit din produse din zonă. Și aveți o grădină aici? Da, exact. Cât de frumos! Cât de frumos e grădina asta! Distanța față de Reșița și Caransebeș e mare și atunci, ca să am totul proaspăt, cel puțin vara, îmi place să am acasă ce-mi trebuie. Zacuscă de... Zacuscă, e normală cu vinete. Miroase foarte bine. Și gem de căpșuni și de merișoare, ales culese de prin pădure, pe semenic. Bine energizat, las Gărâna și cobor spre Văliug. Bine, te-am găsit. Cătălin Gavrilă răspunde de Terra Banatica. El a trasat harta întregului ținut, 230 de kilometri. Mă ocup de turism, să zic, și de tot ce e prin pădurea astea, prin munții ăștia de mai bine de 20 de ani și m-am chinuit să tot fac trasee și să promovez turistic zona asta, altfel de turismul ăsta mai activ, în care umbli, vezi oamenii, chiar dacă e mai în liniște sau mai în grabă, tot ajungi în comunități mai mici și să le arăt oamenilor ce am descoperit eu prin munții ăștia minunați. Am pătruns împreună într-o zonă interzisă deocamdată pentru drumeți. Apa vine tunel? Așa, uite de aici, da, vine din tunelul ăsta, o să mai vedem tuneluri încolo. Și a ieșit aici apa? Da. Cât de tare! Și tot așa merge până la Reșița. În total, toată rețeaua de canale are vreo peste 60 de kilometri. Rețeaua de canale și viaducte este creată în jurul anilor 1900 pentru a alimenta cu apă uzinele din Reșița. Sunt spectaculoase și o adevărată comoară. Sunt deținute de o companie privată pe care Cătălin se luptă să o convingă să amenajeze locul în așa fel încât pătrunderea drumeților pe aici să se întâmple în condiții de maximă siguranță. Că are sens ideea asta de drumul care unește, uite și pe mine mă unește de alți oameni cu care pot să colaborez și pot să schimb lucrurile. Chiar să deschid porțile astea, sunt sigur că într-un final o să facem asta. Înseamnă pentru noi exact ce ne-am dorit aici, să vină omul și să ne vadă așa cum suntem noi. Nu spoială, nu la locurile minunate, doar în ochiurile alea frumoase în care totul e șters de praf și poleit, ci uite, așa suntem, cu pom, cu natură, cu mizerie, cu bunătate, răutate. Cred că e foarte important să te prezinți așa cum ești tu și să-ți dai seama cum ești. Și așa vă vede pe voi drumeți. Sper. Adică nu prea are de ales. Cărarea trece pe lângă lacul Breasova, urcă prin pădure și ajunge prin locul din care drumețul se poate bucura din plin de frumusețea acestor locuri în singurătate. E liniște și pace. Deasupra Reșiței l-am reîntâlnit pe Cătălin. Asta e primul contact, să zic, cu Reșița și e exact așa cum trebuie, cu sunetul ăsta de uzine care încă mai lucrează de 200 și de ani. Noi suntem pe niște străzi, niște colonii care s-au format de la 1800 încoace, cum veneau coloniștii, cum le mai făceau un rând, îi mai așezau un pic mai sus, încă un rând, tot mai sus. Noi suntem acum pe rândul cel mai de sus, rândul 3. Și de ce am vrut să venim aici? E o bornă specială pentru noi. E specială după forma în care arată, locul în care este pus. Mie, cel puțin, mă duce așa, tot timpul când mă uit la ea, mi-aduce aminte și mă duce cu gândul la toată industria asta și la Reșița. Are o formă, deși ea e un melc, probabil la origine, are o formă de o turbină tip Pelton, care e învârtită de apele de la Reșița. Reșița este cel mai vechi centru metalurgic din Europa, așa că drumețul are multe obiective de bifat.
Sandu Borza. Pare bine să vă întâlnesc. Și eu mă bucur. Șobornă, care vorbește din plin despre locul în care ne aflăm, Reșița. Da. Orașul industrial, orașul uzină. Sandu Borza a fost inginer în uzină și este un împătimit al drumețiilor. În Reșița a fost construit primul pod sudat din lume și prima locomotivă din România. Tot timpul în Reșița o să vedem o simbioză între uzină și zona locuibilă. Tot timpul. Pentru că uzinele astea s-au făcut în peste un sfert de mileniu. Deci Reșița industrială începe în 3 iulie 1771, când s-au pus în funcțiune primele 2 furnale. Am trecut împreună pe sub funicularul care traversează orașul și am vizitat o parte din istoria acestui loc. Am ajuns și la Muzeul Locomotivei. S-a adus la Reșița o primă locomotivă de la Viena, care a fost adusă pe apă și de la Oravița cu un car special cu foarte multe perechi de boi. A fost adusă până aici unde a fost pusă pe șine acea locomotivă. Prima care a circulat la Reșița și care a fost fabricată la Viena. După care, după chipul și asemănarea acelei locomotive, s-a făcut una aici, la Reșița. De aceea, prima locomotivă făcută în Reșița și pe teritoriul actual al României are pe ea numărul 2. Că numărul de fabricație era 1, numărul de circulație aici era 2, că prima venise de la Viena. Ce bun! Și așa începe istoria fabricării locomotivelor. În curtea Centrului Universitar Reșița i-am întâlnit pe Ioana Ciolea și Andrei Bălbărău. Pentru curioși fac demonstrații cu metal topit. Topim aluminiu și cumva ne întoarcem în tehnica asta care era folosită pe platforma măciuri de turnare. Mai mult? În uzină se făceau și fușăraie, erau obiectele făcute în schimbul 3. Un cuțit, o statuetă, un obiect decorativ. Și noi folosim modelele astea, cumva ne îndreptăm spre partea asta de istoric de fușăraie. Scoți, da? În interior, așa? Da. Așa poți să, da, exact. Și după aceea bagi în apă. Okay. Așa, e ok. Da. Îi dau, da? Da. Dar să nu o lași să scape. Să nu plecați de la Reșița fără o amintire cu Reșița. Asta rămâne la mine, da? Rămâne. Voluntari fac tururi ghidate prin zona industrială pentru curioși. Avem, să zicem așa, un ADN industrial puternic care trebuie păstrat și conservat și refolosit într-o zonă turistică. În subsolul centrului universitar, Andrei a deschis Muzeul Jocurilor Video. N-am rezistat tentației de a-mi aduce aminte de copilărie. Cred că te-ai mai jucat, nu vrei să recunoști. Este la Reșița, nu neapărat că, să zicem, l-am făcut eu, de bucuria asta că vii la Reșița și vezi ceva, descoperi ceva care te aștepta să fie într-un oraș mult mai mare. Nu știu, poate un Cluj, poate un București. De aici, în orașul capăt de linie, cum zic mulți, vii și găsești ceva ce nu te aștepți partea asta să fie. Și asta e pentru mine o bucurie foarte mare. Pentru un alt colț al centrului universitar au amenajat Muzeul Cineastului. O întreagă, să zicem așa, istorie a camerelor. E o cameră reflex, în sensul să te uiți prin vizor și vezi... 1955. Au strâns aici un adevărat patrimoniu cu imagini și poze de mult uitate. Le șterg de praf, le repară și le readuc la viață. Eu o să te invit să învârți de manivelă cu putere înspre față. Deci discutăm... Așa? Da. Așa apare pe... Încerc să facem și puțin focus. În perioada de când nu era motorizat, cineva trebuia 10-15 minute să învârte la manivele. Sfârșitul s-a terminat. Pe seară am ajuns în cartierul muncitoresc, în Casa Pittner, refăcută cu mai bine de 1,5 milion de euro, fonduri norvegiene. Alina din Gărâna răspunde de acest loc. O clădire emblematică pentru Reșița, a aparținut învățătorului August Pittner, da? Care a fost locuința lui privată. Și la un moment dat, împreună cu familia, s-a retras la etaj, în cameră de la etaj, și aici a fost prima școală privată din Reșița. În casă se organizează acum expoziții, cursuri, se promovează arta și cultura. Am nimerit fix în ziua în care artistul Nicolae Comănescu își deschidea expoziția. Toate picturile sunt făcute cu zgură, cenușă, rugină, pământ, scoasă din Reșița și din zona pe care o pictez. Ioan Popa e primarul Reșiței și a insistat ca Via Transilvanica să treacă prin oraș. E o mană cerească.
foarte sincer. Proiectul inițial era să o scurteze cumva pe la Caransebeș și am spus, dom'le, este absolut imposibil să treceți prin Banatul de Munte și să nu ajungeți în zona în care s-a produs oțel din 1771. Via Transilvanica iese din Reșița și se ascunde din nou prin păduri și dealuri târziu în noapte. Am sosit în Neabalcea. Și uite cine ne așteaptă aici. Bună seara! Zlatko a amenajat într-o clădire în care bunicii veneau vara la strâns fânul un spațiu de cazare. Noi am renovat fiecare an câte puțin și n-am reușit cine știe ce, dar cu Via Transilvanica am început să se miște și în comunitate câte ceva. Și se mișcă? Se simte? Se simte. După fiecare an tot mai mulți oaspeți. Și, din nou am parte de o noapte și o dimineață de vis. Înainte ca soarele să urce pe cer, o pornesc pe pajiștile acoperite de flori spre Carașovam. Pe aceste locuri trăiește cea mai mare comunitate de croați din România. Etichetă cu Via Transilvanica. Doda. Dragoste pentru natură. Bună dimineața! Bună dimineața! Am venit la micul dejun în casa Oanei Frențiu. M-a așteptat cu masa încărcată. Aici avem așa, stai că ai mai multe tipuri de brânză. Ai o urdă, ai o urdă cu mărar, ai o brânză de aici, din partea asta Caransebeșului, sărată, o telemea sărată. Și asta e ceea ce numim noi în zonă brânza săpun. Adică e o brânză super maturată. Oana a abandonat munca într-o corporație în Timișoara pentru aceste locuri pe care acum le promovează. Credeam că nu o să trăiesc aici, dar trăiesc aici în fiecare zi. Lemne, zăpadă, tăiat iarbă. Eu fac asta. Creme, alifii, uleiuri, folosesc plantele de pe deal, fac șampoane, fac ape micelare, creme de mâini, toate aici. Și ce ai aici? Asta e un spray de gângăni, asta e ulei de masaj cu lavandă. Ce faceți, doamna Maria? Am pornit împreună într-un tur al satului. Aici se pun boabe. Domnul Marian e morar. Moara e veche, de peste 100 și de ani. Dovada e pe ușă, în scrijeliturile lăsate de săteni. Încă merge și face cel mai bun mălai de pe toată valea. Oana deschide și casa pictorului Vitalis Cojocariu, care a trăit aici. Casa va fi transformată în curând într-un muzeu. O grămadă de oale vechi pe care le-au păstrat, au țesături vechi păstrate. Am ajuns și în sălașul familiei Miloaia, amenajat lângă un lan de lavandă. Locul, și datorită drumeților care ajung pe aici, începe să prindă viață. Sălașul străbunicului făcut este renovat, în mare parte a rămas totul cum a fost. Am schimbat doar ce trebuia schimbat. Ușile, ferestrele au rămas aceleași. Oh, ce frumos! Cum dă fereastra asta către lanul de lavandă. După un suc de lavandă mă pun din nou pe cale și îi prind din urmă pe Suzana și Gulan. Sunt de câteva săptămâni pe Via Transilvanica. Au venit din Anglia. It's really nice to be able to talk to people at the end of the day as well and really immerse in the culture. Not just do the hike or not just have the food, but actually have the whole experience. That's what I like. Yeah, it's fun. And everyone just loves. They love showing off their food and, you know, this is what we made and this is from our garden, from our cows. It's great. It's really good. So, you know, can't recommend it enough, really. And the wine and the tsuika, of course. Tsuika. Tsuika, yeah, it's great. It's a bit too strong for me, but Sue loves it. But everywhere we arrive, we get offered a tsuika to start with. It's fantastic. Really good. Punctul de belvedere, groapa Epic, cheile Carașului. Nicolae Ifca locuiește în Neabalcea și este directorul Parcului Național Semenic Cheile Carașului. Ne-am întâlnit la marginea satului. Via Transilvanica străbate o parte din parc. Avem funie de care ne sprijinim. Wow, ce de lilieci! Da, cu toate că nu mai este perioada de hibernare, pentru că a trecut. Noi adăpostim undeva la peste 2000 de exemplare în peșteră de lilieci. Vin chiar și din Serbia.
E o zonă carstică, în parc sunt peste 800 de peșteri și avenuri. Singura care este deschisă vizitatorilor este peștera Comarnic și se află pe Via Transilvanica. Wow, ce e acolo? Avem o formațiune de tip stalactită. Asta arată ca un cocon așa de... Exact. Fiindcă se aseamănă foarte bine, noi am dat denumirea de nuca de cocos. Drumeții pot afla de pe site-ul parcului numerele de telefon la care își pot programa o vizită aici. Ieșind din peșteră și merge mai departe, cărarea începe să urce pe alocuri pe urmele unei foste căi ferate. 1900, cam 100 și ceva de ani. Doamne, câtă muncă să car bolovani ăștia aici în munți și să-i așezi. Și acolo zidul e foarte înalt. Da, și vedem că după 100 de ani sunt aproape intacte pe anumite porțiuni. Ce blan a crescut pe piatra asta. Via Transilvanica ajunge și la Sevoia din Parcul Național Semenic Cheile Carașului, care este la 20-30 de metri de Via Transilvanica. Are undeva la 45 de metri și o circumferință de 5,70 metri. Este cel mai mare exemplar din România de secvoia. Ce coajă moale are, deci zici că e o blană de ceva, de animal. În general, cam 4 adulți poate să-l cuprindă. Doamne, ce frumos! Parcul ascunde cea mai mare pădure virgină din Europa. Suprafața este de 4667 de hectare. Vârsta medie este undeva la 350 de ani. Avem un exemplar care a fost identificat chiar în 2017 cu o vârstă de 527 de ani. Deci în momentul ăsta... Și el ce specie este? Fag. Pădurea este doar de fag. După câțiva kilometri de mers prin pădure, găsim borna regelui Mihai. A fost făcută în semn de omagiu, fiindcă în aval de zona Bârzevița, suntem la cantonul Bârzevița, de unde trebuie să facem dreapta spre Coșava, Prigor, la 4 km în aval avem Vila Claus. Așa că ajungem și la Vila cu pricină. Se spune că regele Mihai ar fi învățat abecedarul. În Vila Claus, în clădirea, în Vila Claus. Da, un lucru foarte interesant. A stat un an, nu? Aici, da, cam un an. Și a învățat cu încă 2 fii de țărani abecedarul, clasa 1, un an de zile. În față spre Coșava Prigor. Coșava Prigor, exact. Chisa este din Elveția. Am întâlnit-o în aceste păduri. S-a pornit din Putna acum o lună și jumătate. I mean, it's the first time I'm in Romania and it's beautiful. It's just amazing. I didn't expect that. I mean, I didn't have any expectations really. I was curious, but I will come back. Yeah, and I'm really happy that they are expanding Via Transilvanica to other areas as well. Chisa vorbește despre noul traseu Via Transilvanica Terra Borza Teutonica, întins pe 174 de kilometri între Viscri și Brașov. La inaugurarea noului traseu, sute de oameni s-au pornit pe cale. În fruntea drumeților s-a aflat Tibi Ușeriu. Eu m-am speriat. De serios, noi ne așteptam, Alin zicea, bă, o să fie 200 de oameni, ai grijă. Nu, eu cred că sunt cel puțin 800 de oameni care, deci m-am speriat efectiv. Era cu copii, cu cățel, cu purcel, cu toți acolo. Cred că asta o să fie motorul de pornire mare a proiectului. Drumezi din toată lumea au venit să fie parte din această poveste. A fost și momentul în care s-a lansat comunitatea Oamenii Drumului. Ar fi foarte important ca oamenii să afle că noi nu primim bani de la stat și laudele nu ajung să construiești o cărare care este atât de populară. Deci, practic, trebuie să chemăm oameni la oaltă cu noi. Asta este o misiune, cred eu, și la care eu nu mă așteptam. Nici nu mi-ar fi trecut prin cap în 2018 că eu voi fi cel care va trebui curând să gândească și planul de sustenabilitate. Pe site-ul Via Transilvanica aflați toate detaliile despre cum puteți ajuta povestea să meargă mai departe, să se extindă și spre alte zone ale României. Terra Borza Teutonica trece și prin Șona, satul pictorului Ștefan Câlțeam. Pe o ploaie mocănească și aici oamenii s-au adunat la inaugurarea traseului din jurul satului. Pictorul Câlțeam a realizat imaginile de pe 8 borne. Când eram copii și veneam aici la bunici, câteodată plecam spre casă, urcând pe deal și prin pădure și ne prindea noaptea mergând în pădure. Și pipăiai cărarea. Și la un moment dat, din greșeală, o luai într-o parte și călcai pe frunze
și te cuprindea frica, teama. Și te întorceai și o dată simțeai cărarea lângă tine. Și m-am gândit, mă, de ce, oare, ce era atât de teribil că atunci când eram pe cărare, eram stăpân pe mine. Pentru că pe cărarea aia mă întâlneam cu toți cei care au trecut. Nu mai eram singur. Și asta înseamnă Via Transilvania. Sunt locuri pe unde nu ești niciodată singur. Desenele pictorului au fost încrustate pe borne de sculptorul Virgil Scripcariu. Se pare o ocazie bună să redescoperim, de fapt să vedem cât de frumoasă e țara asta și să alegem să mergem la pas și să vedem toate frumusețile astea, toate pajiștele astea care sunt o minune în sine. Și bornele au legătură cu detaliile astea. Fără să țină cont de ploaie și noroi, oameni de toate vârstele au mers pe traseu și s-au bucurat de aceste locuri și de Via Transilvanica. Înapoi, pe Terra Banatica, după cantonul Coșava, cărarea coboară pe lângă izvoarele Nerei, pe lângă apele care învârt morile din vale. În satul Prigor, mori de apă vechi de sute de ani au fost readuse la viață de corporatiști care vin aici să facă voluntariat. Salut! Radu Trifan, de la Asociația Acasă în Banat. Suntem în Valea Almăjului. E o zonă specifică din Banat, o zonă etnografică deosebită, unde avem mori de apă. Este țara morilor de apă. Sunt peste 100 de clădiri, așa cum o vezi pe cea de aici, în această zonă, care s-au păstrat și nu sunt un muzeu, le vezi aici și chiar pe Via Transilvanica. Cu Radu și primarul locului am ajuns în curtea unor gospodari și am fost așezat din nou la masă. Brânza friptă e o specialitate care se găsește numai în Valea Almăjului. Coleșă sau culeașă vine din sârbă. Influențele din Balcani aici sunt foarte puternice. Foarte important pentru o coleașă sau mămăligă bună este să fie măcinată la moara de apă, pe piatră. Nu are nicio comparație cu făina din comerț, în primul rând. Și foarte important sunt soiurile vechi de porumb care sunt folosite aici în zonă. Este un anumit porumb care îl folosesc țăranii din zona Almăjului, care se cheamă pripitor. E un soi vechi adaptat la zona asta, care are un gust deosebit. Și uite așa, am mai pus 2 kg. Ce dau ziua pe cale, pun seara la masă. După 1000 și ceva de kilometri, Via Transilvanica ajunge din nou în Putna. De data aceasta, mănăstirea Putna Almaj. Legenda spune că acum câteva sute de ani, un fiu al satului s-a călugărit în Putna, în Bucovina. A trăit o vreme în muntele Atos, după care a înființat aici o mănăstire, Putna. Acum stareț e părintele Andrei. E o zonă foarte liniștită. Seamănă foarte mult cu bucovinenii. 2 viteze, încet și foarte încet. Așa, sunt mai ticniți oamenii. Așa. Las mănăstirea Putna în liniște ei și urc dealul care șerpuiește printre tufele de măceși, stejar răsleți și livezi încărcate. Simona Miclău e primarul locului și face o prezentare a zărilor. Muntele Mic, bun, care la un moment dat merg așa pe cunună și se întâlnesc cu munții de la Herculane, cu Godeanu. Godeanu. Da. Și se leagă apoi cu munții Semenic. Bun. Munții Semenic și mergem mai departe, ajungem, ne unim și cu munții, vedem cei de la Moldova Nouă, adică de pe Clisură. Și după ajungem și intrăm în Valea Almăjului, adică în munții Văia Almăjului. Ceva mai la vale e Șumița, un sat de cehi. Zaclani, școală. Școala generală. Satul mai are câteva familii. Ana Vlich îmi prezintă biserica, muzeul satului și tradițiile locului. Înainte de Paști, în postul mare, în ultima săptămână mare, nu aveam voie să tragem clopotele, se suspendau clopotele și atunci asta era un fel de, ca să zic așa, zdrângănitoare care anunța că oamenii trebuie să vină la biserică.
Mă pun din nou pe cale. Este ultima zi de drum. Din Șumița, Via Transilvanica merge pe coama dealului, trece prin Petnic și ajunge la Crușovăț, ultima localitate din Terra Banatica și ultimul popaz după 232 de kilometri, atât cât măsoară cărarea prin acest colț de rai. Urmează un nou ținut, noi locuri care așteaptă să fie descoperite și oameni care să fie întâlniți și bucurați de trecerea drumeților. În față se întinde Terra Romana.